Uite 3 lucruri pe care să nu le mai faci tu dacă ești coach, consultant sau creator de cursuri online la început de drum și nu ai foarte multe resurse. În primul și în primul rând, nu-ți mai edita videoclipurile sau editează-le foarte puțin spre deloc. Faptul că îți editezi videoclipurile te face să pierzi extrem de mult timp, te face să fii perfecționist și nu-ți aduce nimic în schimb. Partea de hook, modul în care livrezi mesajul, poate fi făcut pur și simplu din vorbire. N-ai nevoie de efecte fancy, n-ai nevoie să pierzi atât de mult timp. Deci, nu mai edita videoclipurile. 2. Nu mai face tu partea tehnică. Trebuie să înțelegi, rolul tău, dacă ești coach, consultant, creator de cursuri online, este să dai mesajul tău către oameni. Ăsta este antrenamentul pe care tu trebuie să-l faci aproape zilnic. Comunicarea, modul în care transmiți informațiile, ideile, unghiurile și așa mai departe, expunerea ta. Toate aceste lucruri sunt importante și țin de transmiterea mesajului. Asta trebuie tu să faci, nu să te ocupi de partea tehnică, care este total altceva și presupune alte skill-uri. Atâta timp cât tu investești acolo timp și energie, asta nu o să-ți aducă nimic în schimb. Poți să angajezi o echipă tehnică care să facă asta. Noi suntem disponibili în acest sens, cu niște prețuri extrem de accesibile, chiar și pentru cei la început de drum și poți mult mai ușor să delegi treaba asta și tu să te focusezi pe mesaj. Iar 3, nu mai urmări atât de mulți coach, guru și așa mai departe, pentru că trebuie să înțelegi, toți sunt buni, toți au câte ceva de oferit, toți au câte o idee, câte o metodă, câte o schemă, câte o chestie care toate sunt bune. Dar sunt bune doar dacă le aplici, doar dacă rămâi în joc 6 luni, 9 luni, doar pe treaba respectivă. Sunt sigur că ești un urman de idei de cum să faci marketing online, pune-le pe toate pe foaie, încercuiește 1-2 metode de acolo și ține de 6 luni de treabă. Și așa o să ai succes, pur și simplu.